Ce faci? Ne vinzi la piață? Ce faci? Băi, am promis la Dragoș că-i duc portocale de aici. Portoverzi. Portoverzi, dar dulci. Băieți, treaba e nasoală. Ne mutăm din este, cred că, una Vezi că e microfonul la mine. locații la care plecăm. Nu? Nu mai contează. Da, să știi că e simplu, dar noi trebuie să-l complicăm mereu, ca de obicei. Sava! Hai! Cause it makes me feel good, makes me look good. I gotta get that new thing. I want the real thing. Give me that brand new. I want the real thing. We're gonna get that new thing. Got something to say. No one can drop me. Come try and stop me. I'm king of this place. Get into my way. I'm turning to gold, never ready to fall. Take the prophet position, defy opposition. I gotta get that new thing. We're gonna get that new thing. Cause it makes me feel good, it makes me look good. Give me that brand new. Începe un nou episod. Vă reamintesc, un like, un subscribe ajută foarte mult. Ăsta efectiv l-am văzut pe live scop cum a venit după Năluc. Șalou solitar, nu prea mare, dar ideea că treaba funcționează. Este lung, subțire, cel mai dulce șalou din viața mea.
tot pe un copito din ăsta mare, de 15 cm. Părea mai mare pe LiveScope, dar cred că din cauza că este lung. O să-i dau drumul, da? Suntem în Extremadura, suntem pe lacul Sihara de data aceasta, deci am schimbat 180 de grade treaba. Ce să vă mai zic? Sper să fie o zi mai norocoasă decât zilele trecute, pentru că m-am săturat să alerg după cai verzi pe pereți. GoPro, stop recording! Încă o dată. Te-am eu. Stop recording. GoPro, stop recording. Eu opresc eu GoPro, stai tu liniștit. Este. Nu e mare, dar a fost ciocan. Tot pe copito astea mari văd că le place. Sunt curios să văd ce lungime are ăsta, că nu pare să fie de dimensiunea potrivite. Hai să și o să aproape. Micuț. Practic ne deplasăm pe o zonă cu apă plată, mică, 2-3 metri și dau mâini în stânga, în dreapta, în toate direcțiile până am câte un atac. Asta ca să văd dacă nu găsesc o zonă cu pești mai concentrați. Ok. Stă mic. Sau vine spre mine și îmi vie pe drum. Probabil că asta se va... Asta venea spre mine. Se pare că am găsit poate o culoare mai interesantă, știu. Este mai frumos. Se pare că am identificat un pattern sau o nălucă mai de Doamne ajută. Stai. Încep să apară și șalei mai trecuți așa de prima tinerețe de 50. Dar știi cum o ia? Până în stomac. Avea nevoie de un... Și abia o scoateți. Extraordinar. Îi dau drumul, nu mai pierd timpul. Ăsta a venit, a dat de mai multe ori în ea. Se pare că le plac culorile mai turbate decât ale naturale. Să vedem cât vor fi și aia mai mari. E prima oară când pescuiesc pe lacul ăsta, prima zi când pescuiesc pe lacul ăsta, prima oară când pescuiesc pe locul ăsta. Ideea că peștii sunt activi este tot ceea ce mă interesează. Și nu trebuie să mă chinui, cum am făcut-o până acum. Parcă tot mai mari ies. Nu sunt încă foarte mari, dar parcă au început să mai crească. Băieții puntabili. Cât îi dai o nălucă mai mare, parcă cu atât îi dă mai bine. Și scapi mai puțin. Cel puțin mie așa mi se pare. Cu asta ne confruntăm. Cred că voi prinde și ceva mai mari până la urmă. Voi elibera și îmi continui treaba.
Ce, ai uitat să dai rec? E acolo termosul. Nu. Cum nu? Dă-mi voie. Data viitoare mă lăsați pe mine să le scot din mașină. Deci nu cred că n-avem nici cafea, nici vin. Ai zis că nu îi. Am zis că e în plasa cu mâncarea și ai zis că nu îi. Iar mi-au trecut toate transpirațiile. Dau o ancoră aici, că aici iar arată bine. Stai numai puțin, să iau o bere. Pentru că nu cunoaștem lacul, nu că nu prea bine, nu-l cunosc deloc. Am observat că zonele de golf, când începem să dăm de apă ceva mai mică, sunt, cel puțin pe golful pe care am prins, părea a fi zona cea mai prolifică. Așa că, în momentul în care intru într-un golf, mă uit să văd din ce parte bate vântul. Și în funcție de partea din care bate vântul, încerc să mă las pe vânt, să bat malul temeinic. Malul sau chiar lansez în larg, deci nu neapărat în mal. Și așteptăm și rezultatele, bineînțeles. Deci ca să înțelegeți că nu numai unde am fost noi inițial pe Ebro este o problemă, aici unde suntem acum este o problemă de ani de zile, de câțiva ani de zile deja. A scăzut foarte mult nivelul. În momentul de față este la 16% din capacitate și rar mai crește peste un 30-40% din capacitatea normală. Cum vedeți, o grămadă de balize și pe mal, și pe uscat. Unele le-am mai găsit și în apă. Asta l-am văzut pe LiveScope, cum urmărea niște peștișori. Și pe ăsta l-am văzut. Mamă, ce ciocan odată ăsta. Asta era frumos ăsta. Stă bancul de pești deasupra și se mai vede câte o umbră mare din când în când pe sub pești și ăla de obicei e șalău, din ce am observat la ultimele 5 lanseuri. Deci să-i montez și o ancoriță, un stinger din ăsta de la Relax. Să vedem dacă am ceva mai puține rateuri. Trebuie să-i fac aici ca o buclă. Așa mergem acolo. Jig de la Fudo, ancore tot de la Fudo. Vă spun, sunt foarte, foarte ascuțite. Curița asta o să o las la liber. Hai să vedem cum s-a agățat ăsta. Perfect.
S-a învățat perfect și nici de cum în ancoriță. Începe să arate bine ziua de azi. Cel puțin la număr. La calitate mă îndoiesc că o să avem succes. Calitatea s-a dus odată cu locul de pe ASCO pentru noi. Poate vă întrebați de ce Robert nu este cu mine în barcă și am să vă răspund și la acest mic și foarte important detaliu. Este pentru că el este într-o altă barcă, bate o altă zonă de lac, în așa fel încât să acoperim cât mai multă apă. Mai avem fix 2-3 zile de pescuit, deci nu avem foarte mult la dispoziție. Suntem pe o zonă pe care n-am mai pescuit niciodată în viața noastră și trebuie să descoperim cât mai multe zone fierbinți. Să dăm un evantai. Vreau să văd dacă pe o zonă pe unde am prins un șalău, dacă dau un evantai complet, dacă mai prind vreunul exact pe zona aia. Sau pur și simplu să mișcă ei foarte mult și nu prea țin de zonă. Practic sunt pe o zonă cu platou. Cu apă de între 1 metru și 3 metri jumate. Și mai mult o joc fâlfâită între ape, pe substrat. O mai recuperez liniar din când în când. Dar oricum atacurile în general survin cam pe stopări. Pe pauze scurte, nu contează. Dacă pe stopări am observat. Asta n-a mai surprins atacul. Aoleu. În sfârșit o piesă mai frumoasă. La boncăneală, pe un copito de 7,5 cm. Culoare de bomboană, roz bombon. Tot apă mică, 3-4 metri. Dar să boncăne. Bâng. Cârlig fudo. Mai arătăm și pe ăsta la cameră, frumos, întotdeauna, înainte să le liberez. Uite aici. Frumusețe de pește. Pac. Oh yeah, baby! Astăzi cred că a fost prima zi în care pot să zic că am descoperit un pattern așa cum trebuie de când suntem în Spania, pe care pot să repet pe alte locuri, ceea ce mă bucură foarte tare. Nu sunt șalei mari, nici nu cred că o să reușim să prindem șalei mari, din păcate, dar suntem în Spania, vremea văd că este cu noi, nu mai este atât de cald, este perfect afară. Ne-a ajutat destul de mult și sonarele astea, atât side imaging-ul cât și live scope-ul, adică live scope-ul în unele situații chiar mi-am dat seama pe unde erau bancurile astea mici de pești, mi-am dat seama exact unde mai văd câte un șalou mai mare. Lansam în direcția aia din cauza că pescuiam cu gumă mare, chiar dacă nu-i dădeam în cap perfect. În momentul în care ajungeam în zona în care am văzut umbra acea mai mare, practic aveam atac și prindeam șalău, ceea ce e super mișto să te uiți la treaba asta. Dar în același timp, același lucru puteam să-l fac lansând în timp ce merg cu barca, foarte încet, lanseu după lanseu, până la urmă tot prindeam șalăi. Noi acum suntem pe Sihara, mai este un baraj mai jos, se numește Garcia Sola și sub el mai este încă unul Oreliana. Totul se desfășoară pe o rază de maxim 100 de kilometri. S-ar putea să mergem și pe încă unul dintre celelalte două baraje, după ce pescuim încă o zi pe acesta. Va trebui să mai încercăm să pescuim și de pe mal, deci o să ne vedeți și pescuind de pe mal pe zona aceasta.
Sper să fie o reușită și partidele următoare. Țineți aproape, am avut o grămadă de aventuri pe aici prin Spania. Am plecat de pe Ebro, suntem mult mai departe, deci o să avem mult mai mult drum de parcurs până acasă. Vă reamintesc că ajută foarte mult un like, un subscribe. Încheiem și acest episod. Aici Andrei Sava, să ne auzim cu bine, sănătoși și voinici și altădată.